Autoidentifico pe Florentina, cere acceptul să lucrăm cu ea și pentru ea și spune-ne cum o percepi. Într-o bibliotecă am găsit o bibliotecă foarte înaltă, cu scări din astea de lemn suprapuse. Scară peste scară, peste scară, peste scară. Și nu face altceva decât o percep, urcă pe scară, răsfoiește, ia o carte de acolo, o răsfoiește, o pune înapoi, urcă mai sus, mai ia o carte, o răsfoiește, o pune înapoi, după aceea iar coboară și iar coboară și iar urcă și iar coboară și te amețește. De când faci asta? De când e pe scara asta? Din viața asta? De curând? De mult? Nu știe să-mi spună, nu este de foarte mult timp, oricum e atât de fascinată de tot ce înseamnă informație, încât parcă timpul se oprește pe loc când le caută. Mă auzi, Amalia? Da. Așa. Bine. Câtă energie a sufletului are? 96. Se pare că e cu spiritul și cu sufletul acolo, împreună. Ia uite-te tu. Sunt împreună sau s-a rătăcit spiritul? A? Sunt și integrate. Sunt integrate. Ia întreabă, de ce a vrut hipnoză? Doar din curiozități sau mai are ceva de rezolvat? Are foarte multă informație și nu știe să o asambleze, să-și o pună pe rafturi. Mi-arată de la genunchi în sus, mi-arată așa să-și o așeze în structuri. Păi tocmai ce îi spuneam la începutul sesiunii. Cu răbdare și în timp se va așeza în structuri așa cum vrea, în ordinea în care vrea. N-are timp pentru răbdare. E ceva de genul să-i pătrundem noi în straturi, să-i așezăm informația, pentru că e momentul în care îmi arată ceva de genul cam ai văzut o ceapă când o cureți și se desface așa, ca un trandafir ceapa asta, știi? Exact așa mi-arată. Păi despre asta e vorba, chiar despre asta e vorba în evoluția spirituală, adică evoluție, un fel de a spune, îi spunem noi, oamenii, pământenii, dar este de fapt o regăsire, o recunoaștere a sufletului și spiritului. Ea de fapt a făcut procedura în prima sesiune, scuze, dar acum este nevoie de timp să se așeze. Dacă ea se grăbește, nu cred că o poate ajuta cineva, pentru că timpul e necesar în plan fizic, dar putem să-i răspundem la curiozitățile pe care ni le-a expus în puncte, da? Sau așa, și până atunci o întreb dacă mai are ceva de spus. Sau dacă mai vezi tu ceva, dacă... În afară de faptul că acum caută informație, nu. Adică eu sunt undeva jos și ea e la jumătatea scării pe sus și, cum să spun, deși are cartea deschisă în mână, se uită la mine așa, știi? În jos. A urcat mai sus decât tine, așa? Și tot mai acolo am găsit-o. Și tot mai are curiozități. Da. Graba asta de a urca nu înseamnă că o să câștige mai mult, înseamnă că trebuie să se întoarcă de unde a plecat și să o ia ușor. Hai să vedem. Vrea să știe dacă... Pot să încep întrebările, Amalia? Da. Veninul pe care l-a avut în corp s-a curățat la prima hipnoză, că ea a înțeles că îi trebuie timp mai mult ca să curețe acel venin pe care l-a îngerat în urma conflictului cu soțul din prima sesiune. A ajutat-o perioada de metabolizare. Așa. Mai are ceva? Să-i asimileze toate efectele traumatizante ale veninului respectiv. Deci, în acest moment, nu mai conține nicio toxină a otravei respective. Vrea să mai știe dacă s-a rezolvat sigur ceea ce i s-a întâmplat în urmă cu... Stai că n-am ajuns la perioada. Operații la coloană, i s-a inserat o cutie cu 6 șuruburi, vrea să știe dacă influențează la conexiunea cu pământul. Are niște, în urma operațiilor de acum vreo 3 sau 4 ani,
are niște șuruburi metalice în cur, vrea să știe dacă împiedică în... Mai exact în coloană, pe lângă coloană, corect? Da, uite, L, S, L4, L5, sacrală, lombară, da. Mi le arată. Uh-huh. Sunt amprente și pe corpul energetic. Îmi spune exact așa, în mod normal nu mă împiedică, sunt compatibile cu mine. Mă împiedică puțin că nu simt fluxul ăla, adică cum să spun, nu simte fluxul ăla, cum să spun, ca și când deschizi o supapă instantă. Ea vrea să știe dacă se creează conexiunea cu Pământul, că nu percepe, bănuiesc că... Se creează, dar e fină. E fină, nu e așa puternică. E fină. Nu este atât de puternică, se creează, dar este fină. Și poate să-și dea seama în fizic de chestia asta, ea în energetic spune că simte din plin magnetismul. Partea fizică e puțin mai cu simțurile mai alterate, îmi spune. Exact dar așa. ea poate să-și dea seama în fizic că imediat îi conferă stabilitate și îmi spune exact așa. Cu siguranță fizicul meu a simțit că până să facă împământarea ei, ca și când, deși stă dreaptă în picioare, parcă ar sta așa puțin cu tălpile pe lateral, și după ce face împământarea, parcă, cum să spun, îmi arată tălpile cum și le îndreaptă, îi conferă stabilitate. Bun, deci are efect. Să simtă flux. Bun, are efect. Înseamnă că din cauza metalelor este un pic mai este mai suavă încărcarea. Mai suavă, da. Și îmi spune exact așa, fiind încărcarea mai suavă, asta la cei care nu au chestiile astea metalice în spate, la cei care nu au implanturi în fizic, simte fluxul dintr-o dată. Și e încărcarea rapidă și mai rapidă. Și mai puternică. La cei care sunt mai diminuat, probabil, mai diluată energia, o percepe. La cei care sunt ca ea, încărcarea se face mai lent. Dar se face. Adică în sensul că dacă tu acum te duci și îți faci o încărcare cu energia magnetică a Pământului, în câteva secunde te-ai încărcat, la ea poate îți dureze și 3 minute. Dar se face, asta e important. Se face. Să aibă încredere că se face. Care este cauza trigliceridelor ridicate? Lucrează radiestezic, are stil de viață sănătos, dar totuși... Mi-arată tot o aviditate din asta a informațiilor. E ca și când, în momentul când ai pronunțat trigliceride ridicate, e ca și când, cum să spun, parcă am perceput foarte multe cete de, nu zic corect virușei, cete de celule brusc ridicându-se peste tot, știi? Ies în afara ei? Nu, în corpul ei, în interiorul ei. Adică se risipesc? Nu se risipesc, e ca și când informația care o conține ele sare brusc. E ca și când ar vrea să se așeze brusc. Are un fel de nerăbdare în fizic. Așa, o influențează și în... Bineînțeles că fizicul fizicul se resimte. Compoziția celulară resimte nerăbdarea ei informațională. Și reacționează conform gândirii ei. Nu are doar nerăbdare informațională, ea a devenit puțin nerăbdătoare, ceva de genul să vadă ce e dincolo de. De orice, de cam orice. Da. Parcă totul o plictisește, parcă totul a devenit monotonie, exact asta îmi spune. Totul a devenit monoton. Deja știu aproape totul, dar n-am răbdare și parcă vreau mai mult. Nu mai mulțumește informația, parcă e ceva așa platonic, e ceva... Da, chiar așa se și comportă în fizică, am văzut, după părerea mea. Bun, pată pe plămâni. Tristețe. Dar este o pată preluată și o identificare. Este o identificare cu transgeneraționalul aici. E ceva de genul, e ca și când s-a însemnat ca să aparțină.
identificare cu transgeneraționalul, dar și, totodată și pată de apartenență. Păi și mai vrea să o mențină? Ce zice? Poate să o rezolve acum, în sesiunea asta, să o curețe? Poate să o rezolve, poate să o curețe, dar, cum să spun, e ceva de genul, ea oricum a devenit o singuratică și în felul ăsta simte că are și ea o familie, știi? Simte că aparține și ea cuiva. Da, nu-i văd logica, dar da, mă rog, simte nevoia să nu fie singură, da. Dar să ducă povara asta, nu știu ce să zic, să mai se gândească până la final, să vedem ce decide. De rezolvat o rezolvă, spune că nu asta este o problemă, spune că tocmai de aceea a apelat. Nu că a apelat, pentru ea n-a fost o problemă în chestia asta. E ceva de genul, mi-arată exact așa, cum s-a uitat așa pe peste tot, ea oricum s-a distanțat. Ea oricum e singuratică, petrece foarte mult timp în biblioteca asta după informații și e ceva de genul, s-a uitat așa peste transgenerațional, ok, fac parte din voi, hai ca să mă simt legată de voi, iau și o chestie asta și mă pun în spate. Adică ceva de genul, din tot transgeneraționalul acum și-a ales și și-a menținut tristețea. Din punctul ei de vedere a fost cel mai ok, decât suferința, decât jertfa, decât orfrandele, decât alte chestii mai periculoase din transgeneraționalul ei, ea considera că asta e cea mai ok pentru ea. Bun, mentalul ei vrea să o scoată, așa că să o scoată acum pentru totdeauna, să renunțe la ea și să lasă transgenerațional în pace cu toată informația și cu tot lanțul lor, că nu are nevoie să-l țină în spate, să mai apară și alte probleme în timp. Poate să-l scoată acum, că știe și poate și reușește. Așa, picioare, cauza crampelor la picioare, care ar fi? A scos-o? A scos asta din spate, acum a cicatrizam, dar când ai spus cauza crampelor de la picioare, mi-a venit chestia asta de inerție, mi-a arătat. Mi-a arătat chestia asta cam cum vedem noi în filme, astronauții aia care ai văzut plutesc prin nave. Da. Și? Și ce? Cauza pentru care asta mi-arată, că asta e cauza, e ca și când nu prea stă pe pământ, e ca și când inerție, imponderabilitate se numește, imponderabilitate. Când plutesc în vid, când nu e aer, se plutește în vid. Corect. Cel puțin așa știu că se numește când stai în situația asta. Bun, trebuie să coboare cu... Și ce o altă cauză care mi-o arată, urcat ăsta pe scări. Păi de asta mă gândeam, că face crampe urcând, coborând, urcând, coborând. Corect, foarte multă presiune care o ține în picioare, pentru că ea toată stabilitatea, toată forța gravitațională o imprimă în picioare ca să aibă stabilitate pe scările alea, pe treptele alea, cât timp ea caută. Bun. În urma hipnozei, primei hipnoze, făcută cu noi, și-a adus aminte ce îi spuneai tu în hipnoză, că la 11-12 ani a rămas paralizată jos lângă un gard, nu putea să se ridice, câteva minute era în vacanță la bunici. Același lucru i s-a întâmplat de 3 ori la vârsta de 43-45 de ani. De ce? Decorporalizare. Au fost și atacuri, spune. Au fost și atacuri, dar pentru ea a fost decorporalizare și mai ales că a fost conștientă. A fugit și de atacuri și de corp, probabil. De asta s-a decorporalizat. A stat lângă corp. A stat lângă corp și a vegheat. A stat lângă corp. Acolo unde locuiește, e în continuare la asta, zice. În Elveția unde locuiesc acum, diferența era că simțeam dinainte și mă așezam singură undeva până îmi trecea. Nu puteam să mă mișc, dar eram conștientă.
Iată că se explică. Deci a rămas lângă corp. Da. Da. Copiii, dacă sunt karmici, dacă au ales să vină în viața... De ce au ales să vină în viața mea? Este o completare, ca să-i ușureze... să mai simte singură, ca să se simtă oarecum completă. O completează foarte mult copiii. Și de ce nu reușesc să se apropie? O completează în energetic. Nu o completează atât, adică, cum să spun, fizic îmi arată că nu sunt genul care să stea la masă, care să se viziteze, care să... În schimb, în energetic, cum să spun, în energetic fac chestiile astea. Și toți își doresc să fie aproape și fizic. Vor reuși? Ia, uite-te pe o linie de potențial am ales, să vedem dacă... Are mai multe linii de potențial în care reușesc. În sensul ăsta, cu copiii să se apropie, să-și facă casă în România, așa cum și-au propus. Sunt mai multe linii de potențial în care există probabilitatea asta. Ok, deci s-ar putea să se realizeze cât de curând, da? Trebuie voință ca să se realizeze cât mai curând și să intre pe o linie de potențial, deși le are foarte aproape de ea, percep, că altfel nu i-aș fi spus din viitor nimic, foarte aproape are chestiile astea, ea trebuie să lase abilitatea asta după informații și să se ocupe puțin de fizic. Asta mă gândeam eu la începutul sesiunii, că ea își pierde multă energie risipindu-se căutând și atunci dacă și-ar păstra energia și și-ar canaliza-o pe direcția asta, pe linia asta de potențial, s-ar putea să se realizeze mai repede decât ea trebuie să facă acțiuni și în fizic, spune. Exact, și trebuie energie, da. Adică să se canalizeze, să acționeze în fizic. În mare parte în fizic. Are doi băieți și așa, cel mare, completarea, învăț, înțelept, așa, face aceleași greșeli ca mine. Așa, mă rog, îi caracterizează, nu știu de ce, probabil că vrea să spună că se aseamănă cu ea. Bineînțeles că se aseamănă cu ea. Are doi băieței, unul dintre ei. Ce trebuie să văd, să înțeleg? Nu știu ce vrei să zici, Florentina, aici. Are doi băiețeli. Ce trebuie să văd, să înțeleg? Cum pot să-i ajut ca mamă, deși știu că are lecțiile lui de învățat? Mi se pare că viața mea... Ești necondiționat și este suficient. Are puțin tendința de a... din observator, de a da sfaturi, a deveni puțin atot știutoare și încă i-a rămas pe acolo prin celule, în special prin spate și prin picioare, nevoia asta de a controla puțin situația. Asta mă gândesc, că da. Că e tentată să stea cu atenția prea mult pe ei și nu le face bine deloc, noi toți spunem asta. Nu neapărat să stea atât de mult cu atenția pe ei, cât ceva de genul, dacă le-am dat un sfat, spune ea, mă aștept să-l asculte. Să-l și execute. E, un pic dictatorială se pare că e, nu? O tentă. O tentă, da. Zice, simte că are cam aceleași lecții ca și ea. Da, bineînțeles că aceleași lecții și cât timp ea se va sustrage de la acțiune în fizic, copiii, susținând-o atât de mult, le vor prelua copiii. Da, și faptul că, da, vine de aici, uite, faptul că nu a stat lângă ei atâția ani și a plecat de la 3 săptămâni ca să muncească pentru ei și nu i-a văzut, acum simte nevoia aia acută să fie lângă ei tot timpul, să-i mămească, să-i drăgălească, na. Acum... Sunt normale chestiile astea pentru fizic și în energetic simte o apropiere excesivă față de ei. Da, nici cu cel mare, nici cu cel mic nu au stat împreună și simte nevoia să ia ea bai aproape. Spune că nu, caracteristica asta este, modul ăsta de a-i caracteriza este strict pentru fizic și râde când o aude. Zice, atașamentul corpului fizic, exact chestia asta zice, cel mare și cel mic, dar amândoi mi arată la același nivel, cum ar veni, la același... Cum îi vede ea, Da, exact. Cel mare și cel mic. Și fără să știe, spiritul ei spune chestia asta, fără să știe în fizic, caracterizându-i cel mare și cel mic, asta înseamnă că ea proiectează asupra celui mic că el e mai mic, mai firav,
E posibil cu timpul să nu mai câștige la fel ca cel mare, da? Că cel mare e cel mare și el e cel mic. Bun, Amalia, acum, da, cred că înțeleg ce vrea să afle ea. Acum, la final, încă o întrebare. Ce o împiedică să fie aproape de ei? Există vreo cauză în trecutul vieții ei care a determinat-o să stea atât de departe de ei? Nu știu noi dacă am abordat ideea asta, Florentina, în prima sesiune. Ai avut vreo experiență alături de ei prin care i-ai abandonat sau ceva? Florentina? Nu este vorba de abandon, îmi spune partea subliminală, scuză-mă că intervin. Da, spune că a fost mai degrabă nevoia de a le oferi ceea ce nu a avut ea. Da. Și percep, îmi arată ca un fel de balanță în mână. Dacă stăteam lângă ei, le ofeream dragostea, ok, din punct de vedere energetic erau mult mai câștigați. Dar în fizic noi știm foarte bine că trebuie să mănânce, trebuie să se îmbrace, trebuie să aibă un statut social. Este foarte importantă chestia asta. Iar din chestiile astea, adică cum să spun, îmi spune că energetic a stat lângă ei, energetic sunt împreună mai tot timpul, dar în fizic n-a putut să facă chestia asta și este de înțeles. Mulțumită de răspuns, Florentina? Da. Instituțiile de stat are repulsie și respinge sistemul. De ce? Din cauza informației pe care a acumulat-o brusc. Știe că sistemul te obligă, îți conferă supunere, îți conferă obligativitate, îți conferă pedeapsă, îți conferă condamnare, îți conferă, mi-arată exact așa ca și când sistemul te pune sub talpă, calcă pe tine, știi? Și ea nu suportă asta. Că a ajuns la un nivel la care înțelege cât e de importantă libertatea. Cât e de nociv sistemul. Da. Cât te constrânge, îmi spune. Avocații mă păcălesc, mulți au... Este modul sistemului de a se revolta împotriva ei. O percepe sistemul și atunci o atacă, nu? O percepe ca un pericol. Și faptul că este atât de avidă după informații, îmi spune că ăsta este unul dintre punctele care le caută în biblioteca respectivă, cum să învingă sistemul sau cum, nu neapărat să-l învingă, mi-arată ca măcar ceva de genul să strecoare pe lângă. Nu să strecoare, ceva de genul, ea e conștientă de sistem, sistemul să fie conștient de ea, de libertatea ei și de nevoia ei de suveranitate și să o lase în pace. Adică ea se așteaptă într-un fel de, cum să spun, nu neapărat la colaborare, dar ceva de genul, îmi arată aici, ceva de genul sistemul să o întrebe. Îmi dă un exemplu prostesc, dar ăsta mi-l dă. Vrei să-ți plătești taxele și impozitele? Ea spune nu, că sunt forțată să facă chestiile astea. Și atunci sistemul să zică, bine, mulțumesc, ne scuzați că v-am deranjat. O să muncești în zadar la aspectul ăsta, spun de pe acum Florentina, să n-ai speranțe că o să fie recunoscător sistemul și de nevoile tale, așa că îți consumi energia degeaba. Caută tu libertatea, lăcașul tău de a te exprima liber în universul tău, lasă statul că în nădejdea lor nu o să ai, nu o să obții ce-ți dorești. Bun, vrea să știe dacă e o plată karmică și asta. A fost plată karmică, nu mai este. Nu mai este, bun. Da, uite, măsurătorile radieseze îi spun că nu. De 2 ani lucrează la asta. Bun. Ce mai are? În Elveția. Nu i-a plăcut niciodată Elveția. O respinge chiar și după 2 ani. De ce? Și Elveția o respinge pe ea. Nu place nici măcar egregorul țării respective. E karmic ceva? Mai rămas ceva de curățat din urmă? Nu este karmic, tocmai de aceea și simte nevoia acută să plece de acolo. Că și-a încheiat karma? Da, e ca și când mi arată cum deja e împinsă de la spate. România este compatibilă să vină? Are compatibilitate de 86% România. Deci ușor, ușor o să se așeze, Florentina.
Așa, are multe diplome și nu-i place nimic din tot ce are ca pregătire, meserie. Singurul lucru ce o fascinează, radiestezia, numerologia, curățenie, îi place să facă curățenie oriunde, oricum. Așa. Crema naturală, magia. Materia. Cu ce e compatibilă din toate astea? Să ți le dau pe rând, Amalia? Îți dau compatibilitate la ele. De asta zic. Radiestezia. 96. Numerologia. 86. Curățenia. 85. Creme naturale, uleiuri esențiale, săpunuri. 82. Bun. Este ca și cum ar vrea să le facă pe toate, dar nu se decide la niciuna. Deci acum o să se decide, având în vedere, da, proporțiile pe care le-ai dat. Partea subliminală spune că e ok să le încerce pe toate. Aha. Poate să le facă pe toate concomitent și în felul ăsta va observa care îi place, către care are deschidere mai multă. Dacă întrebăm strict pe ea ca parte subliminală, tot ce ține de magie e ok, magia e transformatoare. Magia e revelatoare. Magia ți dezvoltă foarte mult abilitățile de manifestare, de ridicare, de alchimizare, de metabolizare, magia fascinează pe oricine. Decât că nu oricine o înțelege și nu oricine are dreptul să o practice, îmi spune. Asta e diferența. Păi trebuie să știi bine ce faci ca să nu încalci legile Universului sau liberele arbitre și să te întorci, să cobori în frecvență, Florentina. Că dacă nu știi bine ce faci și faci greșeli, ăștia de-abia așteaptă să pună mâna pe tine. Știi cum e? Spune că dacă o întrebăm pe ea din informațiile pe care le-a descoperit, ea ar spune că magia te alege, nu tu alegi magia. Tocmai de aceea sunt foarte mulți care încep să facă magie și e ceva de genul parcă pică în grup și acoperă asfaltul. Păi da, da, sunt și din cei care sunt pasionați de magie și fac numai prostii și se trezesc pe urmă că nu se mai pot descotorosi. Spune că prostii considerăm noi, din nivelul nostru de conștiință, că fac prostii. Pentru ei sunt lecții foarte importante alea. Colaborarea cu demonii? Chiar sunt plăți karmice, da? Odată. Da. Ok, bine, totul este perfect, tot ce se întâmplă în univers este perfect. Spune exact așa, ca să poți... Îmi arată exact așa, o parte întuneric, o parte lumină. Cât timp le deosebești, nu ești la neutralitate. Cât timp condamni una dintre ele sau cât timp alegi una dintre ele, nu ești la neutralitate. Ca să poți să devii vertical, mi-arată, și undeva deasupra, la întuneric și la lumină, mi-arată că trebuie să le combini într-o sferă pe amândouă. Adică să-l accepti și pe ăsta, să-l accepti și pe ăsta alt. Și să spun exact așa, avem, exact asta îmi spune, avem prostul obicei să diferențiem sau să alegem lumina. Asta înseamnă că din start mi-arată că respingem întunericul. Cât timp respingem întunericul, către noi va veni și mai mult întuneric ca să fie acceptat, ca să fie alchimizat, ca să fie înțeles. Păi stai așa, îl acceptăm, îl alchimizăm, îl înțelegem, dar nu suntem obligați să trăim în întuneric. Eu tot mereu mă pronunț în felul ăsta. Eu mi-aleg să trăiesc cum vreau, ori lumină, ori întuneric. Dar sigur că pot să accept și pe cei sau situația în care mai sunt încă mulți în întuneric, nu? E corect așa? Nu. Adică să aleg să trăiesc și în întuneric? Partea subliminală spune că ok, exact așa îmi spune, ok, fiecare alegere contează. Dar aici, în fizic, mi-arată în globul ăsta, aici în fizic, în Matrix, noi amândouă trebuie să le acceptăm. Experiențele mi-arată că vin și de acolo, vin și de acolo. În momentul când îmbinăm experiențele, îmi arată ca și când devine o armonie în globul ăsta. Mi-arată energia așa, că curge. În momentul când noi facem doar o alegere și o respingem pe cealaltă sau o condamnăm sau nu suntem de acord cu ea, îmi arată că globul ăsta se împarte energetic. Aici e negru, aici e alb și noi alegem doar către alb, dar cum să spun, mi-arată că cei care aleg să intre în alb fac așa la întuneric, știi? Așa,
Și întunericul tot tinde să vină către ei și îmi spune de aici atacurile multiple, de aici frica de întuneric, de aici foarte multe chestii. Și ce să înțeleg? Când mi-arată că cei care sunt aici în alb, în lumină, dacă s-ar duce să îmbrățișeze, percep că întunericul s-ar restrânge. Se restrânge, se restrânge, se restrânge, se restrânge până când dispare. Să înțeleg că să-l îmbrățișez trebuie să mai fac și câte o crimă, să mai fac și câte un scandal, să mai nu este încep același să jur, lucru. să mai încep... Păi ăsta e întunericul, nu? Nu. Eu nu pot să trăiesc în lumină pentru că nu o fac și nu trec și prin întuneric, a? Nu este același lucru și nu înțelege comparația ta. Și întreabă exact chestia asta, ți se pare că n-ai trăit în întuneric? Păi tocmai că am trăit și la un moment dat vreau să mă separ. Asta nu înseamnă că nu accept întunericul. Ca și acțiune, ca și activitate. Nu mai vreau să fac activitate în beznă, vreau să fac activitate doar în lumină. Da, da, asta înseamnă, exact așa spune, din moment ce vrei să te separi, înseamnă că tu respingi partea aia. Păi asta nu înțeleg nici eu. Cum să mă separ? Cum să o accept dacă vreau să mă separ? O accept teoretic, dar nu mai intru în ea. E diferență. Exact, acum a arătat cu degetul spre tine și a spus, este diferență. Dacă o accepti și nu mai intri în ea, este o diferență. Păi asta zic. Dar atâta timp cât tu vrei să te separi, asta înseamnă că ești conștientă de ea și nu o vrei. Mai ales că tu ai trăit în ea cu vârf și îndesat, spune. Da, exact. Spune că tu și nu mai vreau să trăiesc în ea. Dar asta nu înseamnă că nu accept. Spune că ești într-o contradicție aici. Trebuie să accepti partea aia de întuneric care a fost în tine ca să se alchimizeze. E ca și când tu încă ai remușcări pentru partea aia, încă te simți puțin vinovată în subconștientul tău pentru ceea ce ai făcut cât timp ai fost în întuneric. E ca și când îmi spune, e puțină neiertare acolo la ea. Probabil că de asta nu dau drumul, nu? Și vreau neapărat să mă separ. Corect. Hai că am înțeles acum ce vrei să zici, în sfârșit am înțeles. Bine, hai să mergem mai departe. Își dorește o mașină. Ce este mai bine? Ca și cum vreau să le fac pe toate și nu mă deci la niciuna. Asta am zis-o. A ajuns în punctul în care, deși își dorește o mașină nouă, deși se construiește casa mea în România, deși îmi doresc să fiu împreună cu copiii și nepoții, simt că sunt pe din afară, nu pot să-mi proiectez o muncă nouă, nu mă mulțumesc cu nimic, nu simt bucuria vieții, mă văd deconectată și simt că nu aparțin acestei planete. Ai vorbit deja despre ea, dacă mai ai ceva de zis. Nu este nimic. Tocmai din cauza stărilor menționate de Trine, ea se află în biblioteca aceea, să caute ce anume o mulțumește, ce anume trebuie să facă, dar în fizic spune exact așa. De asta mă ocup eu de informații. Ea în fizic trebuie să facă acțiune. E ca și cum și-a terminat misiunea aici, zice. Părinții ei niciodată nu m-am simțit iubită, mângâiată, protejată de ei. Mama biologică a decedat, mama vitregă a decedat, tata e în viață, vreau să curăț cordoanele cu ei. M-am simțit vinovată că cele două mame au murit și nu m-a durut deloc. Nu m-a durut. De ce? De ce n-a durut-o? De fapt, este curiozitatea ei. E detașată de transgenerațional, este detașată. Dacă mamele sau dacă familia ei ar fi cocoloșit-o atât de mult, ea și-ar fi schimbat linia de experimentare. N-ar mai fi fost aici în bibliotecă, n-ar mai fi deținut informațiile care le deține în acest moment. Îmi spune o chestie, îți aduce aminte la început că a spus că a devenit observator în fizic. În fizic ea este observator pentru că deja simte că eu aici caut foarte multă informație. Tocmai de aceea ea vrea să așeze informația cât mai repede, doar o putea să găsească în fizic motivația aceea de fericire. Dar e ceva de genul, ea în fizic așteaptă să vină motivația peste ea, mi-arată. Nu se hotărăște ea să caute motivația. Deși în fizic îmi spune exact așa și îmi arată de aici din bibliotecă, îmi arată fizicul ei și spune, uite, nu e recunoscătoare pentru asta, nu e mulțumită pentru asta, nu face asta, nu face asta la altă, nu face asta la altă. E ca și când stă și așteaptă și se cam plânge puțin. Intră puțin în victimizare,
pentru nemulțumirile astea, când are toate motivele să fie recunoscătoare. De asta și partea aia pe plămâni, înțeleg acum, a? Cu transgenerațional, cu bunicile astea din transgenerațional. Spune chestia asta, da, a zis că este o identificare cu transgeneraționalul, dar din toate identificările ea și-a ales tristețea ca să fie cea mai ok, adică ceva de genul, decât să nu iau nimic, mai bine o iau doar pe asta, că e cea mai suportabil de dus. Bine, sperăm că am înțeles. Frații ei se respectă, dar conexiune mare cu ei nu are. Rece. Doar cu 2 surori se simte mai apropiată, frații din căsătoriile mamei și a lui tata separat. Astea sunt întrebări pentru fizic, dar ea deja e detașată de absolut tot. Pe ea nu interesează decât copiii și nepoții ei, atât, strict. Și asta pentru că în energetic mi-arată că sunt o familie foarte unită, foarte strânsă, colaborează foarte bine în energetic. Restul e ceva de genul, ok, m-am implantat în familia asta, ok, ne respectăm, dar mai răruț că e mai drăguț, mai la distanță, știi? Vrea să știe de unde vine și care e misiunea ei aici. A zis Nibiru, spune. Da, câte carte, așa? Are mai multe inserații în ADN, îmi spune. Are și jupiterian, are și sirusian, are puțin și andromedan și mai are un pic de tot liran, îmi spune. Ca și catene, are 4 active, 5 semiactive. 4 catene active, 5 subcatene active. Bun. Au fost mai multe, le-a reactivat brusc, iar partea subliminală a zis că e prea mult pentru fizic și a trimis spiritul ceva de genul să le dezactiveze. Era prea mult pentru ea, îi provoca stare de letargie, mi-arată că o trecea de la o stare la alta. Când stare de răceală, când stare de amețeală, când stare de greață, când stare de somn, când stare de... Era prea mult pentru ea. Cred că își dă seama ea acum de stările ei și când s-a întâmplat asta. Bine, mai are ceva ciumacină. Bunica paternă, când avea ea 15 ani, bunica a crescut-o până la 7 ani. Când a murit, nu a murit până nu a văzut-o ea, Florentina. După ce a văzut-o, a murit cu ea alături. În Spania, când locuia, avea grijă de 2 bătrâne, tot cu ea a murit. Era ca și cum așteptau să fie ea lângă bătrâne ca să poată muri. Este parte din misiunea ei asta. A avut ceva contract cu ele sau? A avut înțelegeri. Înțelegeri, să le ajute să le facă trecerea lină. În sensul că mi-arată că ar fi murit foarte zbuciumate. Dacă n-ar fi fost prezența ei, le-a conferit încredere, le-a conferit siguranță, le-a conferit... Asta cu siguranță. Dar a avut ceva legături dinainte, legături karmice sau... Da, s-au întâlnit și cu unele s-a întâlnit și în alte vieți. Îmi arată că sunt și unele cu care au făcut înțelegeri în astral. Fără să le fi întâlnit în alte vieți. Bănuiesc că vor mai urma. Și alte situații asemănătoare. Ok. Deci asta a fost înțelegerea cu ele. Da. Valentina. Și ultimul punct, nu simte frică de nimic, nici de moarte. Știe că e sigură că este un loc mai bun acolo unde va ajunge și unde se va simți în liniște, pace, așa. Nu pune preț pe lucrurile materiale, îi place natura și așa mai departe. De ce? Pentru că a devenit aproape observator, pentru că a învățat detașarea. Și frica, normal că nu mai simte frică, că a simțit-o din plin prea mult timp.
Și-a învățat capitolul ăsta. Și l-a învățat bine, se pare, nu? Fericire. Mai mult decât bine, spune. La capitolul ăsta a excelat. Bine, astea au fost toate punctele. Mai ne uităm la nepoțelul ei care, dacă a făcut procedurile, dar stai la curățare, Maria, hai să vedem dacă mai are ceva, a făcut ceva contracte, dacă mai are ceva blocaje în corp. Am făcut camera de lucru, spiritul ei a spus că nu este pregătită să deblocheze încă următorul contract. Deși... Cât timp să da, mai este, îmi spune, dar nu este pregătită, așa că nu este de acord nici măcar să cheme entitatea respectivă, dar sunt conștienți de ea. Bun. Dacă o ia ușor și progresează într-un ritm corect, o să... Nu este activat contractul, nu funcționează asupra ei, trebuie să treacă la următorul nivel ca acel contract să se activeze pentru ea. Și abia atunci poate să le elimine. Corect. Bun. Atunci, hai să vedem blocaje, dacă mai are ceva. Energie pe picioare, văd. Așa. Foarte multă, de la brâu în jos, foarte, foarte multă energie. Cum să spun, parcă a trecut prin funingine. Este o energie preluată din niște locuri pe unde a fost și nu i-a plăcut. Dar ea a simțit pe picioare ca și când parcă au luat niște frisoane pe picioare, nu știu, ea și-a simțit picioarele, șoldurile, fundul și l-a simțit puțin diferit după ce a intrat în locurile respective. Bun, să se curețe, să scurgă în pământ sau să facă un foc purificator, să le ardă toate aceste energii și tot ce mai întâlnește, toate blocajele, undele de formă. Hai să vedem, ți-am curățat atunci undele de formă, nu mai știu. Are unde de formă de scos, îi mai reașează puțin chakra rădăcină. La chakra sacrală percep că o mărește puțin, tinde să-și strângă sacrala, tinde să-și o comprime. Uite, de aici îi scoate vinovăție, de aici îi scoate rușine, de aici îi scoate impotența din sacrală. Bun. Îi scoate nedreptate din rinichiul stâng, îi scoate neacceptare din ficat, îi scoate plictiseală, monotonie, agonie din fiere, din stomac, din gât, din ochiul drept, îi scoate tristețe, milă, compasiune excesivă, regrete, da, și atașament din plămân, din coloană, din ceafă, din tâmpla dreaptă, dar și din stânga. Îi scoate lăcomie, lăcomiei, a scos atașamentul, lăcomie, avaritate informațională. Da. Și mi-arată ca și când, cum să spun, parcă apucă foarte mult. Nu știu, ea vrea să apuce toată informația. Ea. Din stomac, din piept, din inimă. Repezeală. O scoate din stomac și din mâini. Tot aviditate informațională o scoate din chakrele palmelor, din degete și din coate, dar și din ochiul stâng. Da. Îi mai scoate rezistența la acțiune, rezistența la planuri. Și când zic rezistența la planuri pentru fizic, și stagnarea îi le scoate după peste tot. Și gata. Îmi trage
Bine. Vezi dacă e conectată și la egregoare, conștiințe colective, la Da, stadiul are inferior, conexiune. să se deconecteze și de acolo. Da, inclusiv la 2 reptilieni avea cordon, văd. Da. Liniile de potențial de suferință, vezi dacă e. Stagnare are. Ceva, dar când zic pe stagnare, e chestia aia de nu vrea să facă. Deci ea se stagnează gen conștient. Așa. Să-ți propui acum, Florentina, să-ți proiectezi pe linia de potențial viitoare tot ce-ți dorești tu, apropierea de copii, crearea, construcția casei cât mai... Atunci, nu cât mai repede, la momentul cel mai potrivit pentru voi toți, în condiții optime, pentru binele vostru suprem, pe o cale cinstită și dreaptă, conform legilor Universului, să se realizeze totul. Îți propui acum tot ceea ce îți dorești tu, în modul ăsta să se realizeze. Și acum să chemăm persoanele din viață. Va face pace cu avocatul respectiv, văd. Să-l cheme să curățe și liniile de cordoanele cu ei, cu avocații, cu medicii, cu persoanele oficiale din instituțiile statului, acolo unde lucrează ea și cu care a avut conflicte, să-i cheme pe toți să curețe toate cordoanele, să-i cheme și pe nepoțel pe care l-a botezat de curând, să vedem dacă procedura pe care i-am dat-o eu a fost eficientă și s-au curățat ritualurile, efectele ritualurilor de botez. Nu-i percep conexiunea la egregorul și la religii? Nici cu băieții, nici nepoțelul? Nepoței, mă rog. Bun, deci s-au curățat, da? Nu percep, nu. Și îmi spune ceva de genul, e bine, s-a făcut, s-a realizat deja. Hai să curățești cordoane cu aceste persoane, avocați și ce-am mai zis, toți. Le curăță pe toate odată, percep. Și transgeneraționalul, da. La transgenerațional să știi că e curățat și e deja, cum să spun, e un filicel mic care ține. Și îmi spune că filicelul ăsta că lucrează radiestezic și tot își face trecere în el. Păi și mai vrea să-l țină? E curățat, îl desface, dar oricum spune că se va loga înapoi. Păi, da, deci nu i-a ieșit ideea din cap, Adică? Cu logatul de transgenerațional. Va intra pe traume. Va intra pe anumite consideră că mai are nevoie de lucru, nu? Da, va intra și va reactiva, dar asta nu e o problemă pentru ea. Este treaba ei. Hai, Florentina, să schimbi spiritul acum. Să taie tot cordoane, da? Da. Să cheamă spiritul, Florentina, să ne spui dacă îl percepi, roagă să te atingă undeva pe corp, să vedem. Că încă de la început era ei, deja integrată. Ne auzi, Florentina? Da. Hai, spune-ne, te rog, dacă îl percepi. Dacă ești liniștită, relaxată și poți să-l percepi. Între timp să ne spui, Maria, dacă îi recomandă ceva, spiritul, pe lângă câte i-ai recomandat tu? Să se calmeze, să respire, să se bucure. Să o odihnească energetic. A atins-o pe abdomen și pe inimă. Ai perceput, Florentina? Da. Acolo ai perceput? Da. Și pe bărbie? Da, e pe acolo. E pe aproape. Acolo ai fost mai sensibilă, probabil. Bine. Hai să faci și conexiunea cu energia Pământului, să vedem cum simți acum, cum percepi. Îți imaginezi, Florentina, din centrul tălpilor tale, două fascicule de energie strălucitoare, luminoase, care cresc și le observi cum cresc și se unesc acum
cu sfera de energie pură a Pământului. Cu iubire și recunoștință mulțumești Pământului pentru susținere și simți puterea, simți încrederea în tine, cu care urci și te vizualizezi până în creștetul capului ca fiind un canal de energie. Cu toate aceste puteri, capacități pe care le-ai luat și umpli corpul tău, toate celulele tale, toate câmpurile tale, toată această frecvență. Și din creștetul capului un fascicul de energie se răsfrânge asupra ta și caută frecvența corespunzătoare nevoilor tale, în care te simți perfect. Acea sursă pe care tu ai venit cu toate valorile tale și îți cauți matricea originală, cu toate calitățile, capacitățile tale, libertate, voință, putere, încredere în tine, iubire adevărată, încredere în tine. Te întorci înapoi în interiorul tău și îți activezi toate memoriile și puterea inimii. Accepti și integrezi energia masculină cu energia feminină și mai dai comandă încă o dată cele trei părți ale tale, suflet, spirit, minte, să rămână în interiorul tău, alături de tine, acolo unde ele se simt cel mai bine pentru a continua colaborarea în vederea experimentării în favoarea ta, în beneficiul tău și a familiei tale și a întregului univers, desigur. Și hai să vedem curățarea casei. E foarte curată casa ei. Ai zis că ai doar acolo unde locuiești, da, Florentina? Da, și am și în România un apartament, dar să copiii le fac eu curățarea spațiului, dar dacă puteți. Hai să vedem ce e acolo, unde locuiesc ambii copii? Nu, unul de mine. Unul din băieți locuiește acolo. Nu percep că aș avea acceptul lui să intru. Dar casa unde locul în teren unde își face casa? Acolo doar partea mea. Partea ta, evident, da? Da. Și să vedem compatibilitatea ei cu terenul la Mali. 96 văd compatibilitate. Fii atentă, deci am intrat pe un teren, în formă pătrată și m-a dus imediat în dreapta la intrare. Acolo văd că curăță. Corespunde, Florentina? Cunoști locul? Perfect. Așa e? Da. Ok. Acolo curăță locul tău. Ce ai mai zis? Mașina? Mașină nu mai am decât mașina de muncă. Așa. Curăță locul acolo, spațiu. Da, curăța și locul în care locuiești acum, cu chirie. Și merge mai departe. Robinetul abundenței, ia să vedem. Nu-i percep probleme financiare. Bun. Cât la sută are acum energia sufletului? 100%. Conștientizare, ia să vedem cât a făcut. 97. Metabolizare câte zile? 2. Ești pe cai mari, Florentina. Spune-mi dacă mai ai vreo nelămurire, vreo întrebare sau o nelămurire. Nu. Ai înțeles tot, da? Perfect. Te-ai recunoscut, te-ai regăsit. Cum te simți acum? Ești bine? 100%. Cum te simți? Ca un fulg. Ca un fulg. Ai văzut? Hai să vezi peste 3 luni când ai face alta, cum te simți. O să... Scuze, am glumit în vederea ceea ce ai spus tu la început. Așa, acceptul de publicare, dacă ne-l dai? Cu siguranță. Mulțumim, atunci închidem aici. Vă deconectați de toți și de toate.